de ani și ajung în București, în pula mea, Jură dar pe nu mă Shelly. tem de voi, în pula mea. Și vă spun că eu sunt cunoscut și la voi, așa că dați-vă în pula mea, vă spun și eu. Bă, ăsta e mafiot, mă. Poți să spui rugăciuni să se întâmple din drum, dar ce e semenea drum, fugi cu poliția română. Poți să spui rugăciuni să se întâmple din drum, dar ce e semenea drum, fugi cu ucii. Hai, mă, țigăne, nu, pe chineză. De pe ce se întâmplau basmele. Noi parlamentari n-am creat legile, că nu s-a închis cărțile, că suntem toți, majoritatea analfabeți, dar eu nu. O să spui rugăciuni. Zi despre poliția. Despre poliția maghiară. Asemenea drum, fugi cu uciri, băieți buni. Eu nu sunt analfabet, colegii mei. Numai un pic ești. Zi despre poliția. Nu, hai, am dansează pe țigănești un pic. Da. Dai-te cu mâna cheltuială.